O competiție care, datorită doamnei Elisabeta Polivrăniadă, multiplă campioană dintre cei mai buni șachiști ai lumii, se află astăzi la noi și pentru asta îi mulțumim foarte mult. Mulțumim foarte mult pentru faptul că ne-a ales ca localitate care să înceapă un concurs de care eu sunt sigur că va auzi foarte multă lume și la care vor participa foarte mulți copii ca și voi. În același timp, sunt încrezător că voi ce ați văzut astăzi și ce ați făcut astăzi este doar un început, iar că jocul acesta al minții vă va atrage mai mult decât alte jocuri și că în curând veți practica cu plăcere maximă și mai ales cu tenacitate acest sport minunat. Este un sport al minții care este adresat într-adevăr unor copii inteligenți, unor copii care vor să facă lucruri deosebite și nu neapărat cele care sunt la îndemâna oricui. Mulțumim cadrelor didactice care au participat la această acțiune, mulțumim domnului Dan Gabor și doamnei Gabor care este prezentă alături de noi și care îi spunem la mulți ani și vreau să o aplaudăm. Convingerea mea este că ne vom întâlni foarte des în următoarea perioadă, pentru că dacă ne va ajuta Dumnezeu, vom iniția un club de șah în comuna noastră, club care va fi ca model, eu zic că pentru tot județul. Doamna Domnul primar a spus lucruri foarte frumoase și eu acum, dacă aș mai veni, nu mai pot, pentru că mi-a luat toate ideile. Da, să nu uităm promisiunea pe care ne-a făcut-o. Nu așa? Ne revedem în curând. Vom face alte competiții susținute de primărie. Mi-a luat cuvântul aici, pe inițiativă la Păstă. Vreau și eu încă o dată să-i urez la mulți ani domnului Robert, care astăzi aniversarea. Eu vă rog dacă se poate să o aplaudăm în mod special. Pentru că participanții în general vor obține un diplomă sau orice mai scrieți aici, vă rog să-mi dați voie să-i ofer acest trofeu domnului primar, în primul rând cu mulțumirile noastre sincere pentru tot ce a făcut și pentru sprijinul pe care îl dă șahului românesc. Și în același timp să-i amintească această grupă că a făcut niște promisiuni și că anii viitor ne vom reîntâlni. De acord? Da! Da! Da, mulțumesc mult și cu siguranță o vom merge de succes. Eu ce să vă spun? Vreau să vă spun că ne-ați impresionat. Adică numărul prin care ați ajuns aproape de 100, 85 de copii, da? Vreau să vă spun că asta înseamnă un turneu extraordinar de frumos. La nivel național, în general, turneele de copii sunt în jur de 100. Deci voi pentru prima dată și numai într-o comună, deci în Cărești-Aslău, ați demonstrat că se poate. Ați dorit ca acest turneu să fie un început pentru toți cei din Berești și să auzim, știu eu, în următorii ani, că de aici, din această comună, nu, vom putea să lăudăm și să ne mândrim cu câțiva campioni care să ajungă la nivel național. Emoțiile sunt foarte mari, mult nu am ce să vă spun și propun festivitatea de premiere. Nu, am eu de spus. Până acum ne-au aplaudat ei. Haideți, vă rog frumos să-i aplaudăm noi pe ea. Da. Da. Da, și iertați-mi că trebuia să vă mai spun un lucru. Ați avut chiar privilegiu, pot să spun, pentru că la acest turneu din Berești-Aslău am avut ca invitați cei care v-au condus, deci este vorba de domnul Radu, vă rog foarte mult, veniți în față cei doi arbitri. Deci este șeful arbitrilor pe România,
Deja să vă spun că acum 3 luni a arbitrat un campionat european. Este arbitru care arbitrează la noi în România campionatele naționale de toate felurile și în Berești a fost, deci am adus cel mai bun arbitru la ora actuală prezent în România. Vreau să vă spun că turneul acesta a fost unul din cele mai grele. Odată din cauza că ați venit mulți, apoi s-a jucat șah rapid, ceea ce a necesitat un mare volum de muncă din partea tuturor, pentru că trebuiau înregistrate rezultatele corect. Aici vreau să apreciez faptul că ați învățat foarte repede cum se comunică la un turneu de șah între jucători și arbitri. N-au fost probleme de înregistrare a rezultatelor. Și turneul a mai fost greu dintr-un motiv care cred eu că data viitoare nu va mai exista, și anume nivelul de instruire mai scăzut. Dar, din ce am înțeles, probabil că sunt mari șanse ca unii dintre profesorii pe care îi aveți la școală să capete cunoștințele necesare ca să vă instruiască pe mai departe în șah. În felul ăsta o să puteți participa poate și la concursuri interjudețene. Aveți aici alături județul vecin Iași, probabil că este cel mai bine dezvoltat din acest punct de vedere. Sunt mii de copii în Iași care joacă șah și nu numai că joacă șah, ci joacă și foarte bine. Deci voi aveți acum datoria ca la următorul concurs să vă prezentați mai bine pregătiți. Pentru asta cumpărați câteva cărți de șah și participați. Sper că o să participați la orele care o să vă fie oferite. Și acum, bun, avem și Neavie. Deci, profesor Haralambie, da, Candea Haralambie. Și să mai spun ceva. Deci totuși în 98, domnul Candea Haralambie m-a luat pe mine din rândul antrenorilor și jucătorilor, jucam la momentul respectiv, și a zis, domnule, ca jucător sigur nu mai ai mari perspective, ca antrenor așa și așa, dar ai stopă de arbitru. Da. Și nu s-a înșelat. Este cel mai iubit dintre arbitri pe care avem noi șahiștii toți în întreaga Românie, îi spunem, chiar îl alintăm cu Nenea Bie, ca să știți. Să știu și ei. Vă felicit, ați fost foarte cuminți, și voi, și părinții, și antrenorii. V-ați jucat cu multă pasiune. Domnul arbitru internațional are puțină dreptate, adică nu știa să dați mat la un moment dat. Aveați tur și rege contra rege, nu știa să dați mat și ați propus și voi câte o reviză. În rest, multă ambiție și dacă ați stat voi flămânți până la ora asta, felicitările voastre. Să-i aplaudăm! Bun, să trecem acum la fapte. Deci după rezultatele pe care le-ați avut, acum în mare le cunoașteți, o să la clasele 1-2, locul 3, Cernat Cosmin. Cernat Cosmin. De la școala Prisaca. Tot la clasele 1-2, locul 2, Ioja Ana Maria. Dar nu pleca, nu pleca aici. Stai aici. Stai așa. Ioja Ana Maria. Medalia de argint. Datul lui Ana? Și locul 1 la clasele 1-2, Ioja Vlad. Campion. Și cupa.
Să vină și să facem. Locul 2, Prisecaru Ioana. Bala. Turluian, eu. Și locul 1, campion, deci la clasele 3-4, Cobuz Dragoș. Da? Caru Constantin. Locul 3. Ramurluianu, da? Locul 2, Prisecaru Mădălin. Și locul 1 și campion, Boaru Andrei Marian, de la Școala Enechești. Campione, am uitat să le dăși câte o revistă de șah. Medalie cu aur. Cei care au luat cu revistă. La clasele 7-8, locul 3, Tulbure Narcis, Alin, de la Turluian. Medalia de bronz. Locul 2, Balaban Andrei, de la Școala Enechești. La Berești. Locul 1 și campion, Ghidibaca Ionel. La Berești. La aplauze.